Bună ziua, sunt Octavia Geamă și astăzi o să vă arătăm Coca-Cola Zero Zahăr, poate conține apă ruginită de la robinet. Coca-Cola Zero Zahăr nu e deloc sănătos, e o băutură care nu e bună, zero zahăr, dar cu mult zahăr. Mie mi se pare chiar mai dulce decât Coca-Cola originală. Apă ruginită în Cluj 2021, așa ceva vă arăta. Cercetătorii vor vedea că apa Coca-Cola Zero Zahăr vor conține așa după această știre. Coca-Cola, portocale și vanilie, astea au cele mai multe apă zero zahăr cu apă ruginită și Coca-Cola clor. Coca-Cola surse, și de obicei la baxuri se găsește acea apă. Dacă vă uitați cu atenție, aici scrie calore, de la calor. Apa ruginită din Cluj 2021 surse. Această apă va fi băgată în sticla de Coca-Cola. Și cam atât au fost știrile cu Octavia Geaman și vă urăm o zi frumoasă, aveți grijă ce consumați. Astea sunt știrile obligatorii care va trebui să le știți. O zi frumoasă de luni după masa. Vă urăm o zi frumoasă. La revedere cu Octavia Geaman.